Mircea Pârjol, campion de strongman, participant în foarte mulți ani la acest sport și antrenor al celui mai puternic român. Aici de față. Bună ziua, sunt Paul Pârjol, fiul tatălui Mircea Pârjol. Sunt campion de strongman în anul 2009 și 2010 și singurul român participant la World Strongest Man, cei mai puternici oameni din lume. Ne-a surprins plăcut această zi a fitness-ului până la urmă și iată, am avut și concurenți destul de bine pregătiți la acest mini strongman, să zic așa, pe care l-am pregătit astăzi. Atenție, start! Foarte bine, foarte bine, foarte bine! Foarte bine, foarte bine, foarte bine! Vă reamintesc, 59 de secunde. Stop! Stop! 1 minut și 11 secunde, am senzația că este locul 2 la această grupă. La concursul de Strongest Man, primii 3 clasați au primit pachete cu suplimente nutritive de la Now Foods. Pe primul loc și câștigătorul acestui concurs, Mircea Gheorghe. 24 de puncte. Iată cine se pregătește special pentru strongman, chiar e un strongman. Sunt Gheorghe Mircea, am 23 de ani. Hobby-ul meu de weekend e puțin sala. Toată lumea să facă mișcare seara, dimineața, când se poate, în timp liber și toate cele bune.